În România am avut recent o inflație de 10%. Asta înseamnă că prețurile au crescut în medie cu 10% într-un singur an. Era tot una dacă îți dispăreau 10% din banii din portofel, pentru că acum poți cumpăra mai puțin cu aceeași sumă. 10% dintr-un an înseamnă aproape o lună, deci o lună ai lucrat degeaba. E grav. Inflația îți fură lent toți banii economisiți, iar tu vrei să eviți acest șiret tâlhar aflând soluția în acest videoclip minunat. În acest episod aflăm unde e cel mai bine să ne depozităm banii astăzi, strategii de investit la bursă, profităm de prăbușirile piețelor financiare, vom vedea cine provoacă inflația, te vei speria aici, identificăm o metodă eficientă de economisire, analizăm achiziția în rate și îți prezint cea mai bună investiție pe care să o faci chiar acum. Așadar, unde să ne ținem banii ca să fie păziți de inflație și, de ce nu, să o depășim? Ne uităm ce scrie pe ei. Banca Națională a României. Dă-i băncii, cei al băncii, iar lui Dumnezeu cele ce sunt ale lui Dumnezeu. Știm asta de 2000 de ani. Bancnota aceasta e doar o coală de plastic sau un număr în contul bancar. Nu ai ce face cu ea, nu e a ta. Deci nu are ce căuta sub salteaua ta și nici pe cardul de salariu. Scapă-te rapid de toți banii de care nu ai nevoie obligatoriu luna aceasta și împrumută-i cu dobândă băncii, statului și companiilor. Aceste instituții abia așteaptă să le donezi averea ta, fiindcă ți-o vor multiplica. Dacă nu faci asta de bunăvoie, banii tăi ajung oricum la ei, dar fără a-i primi înapoi și mai ales nu cu dobândă. În plus, un card gol are cea mai mare securitate, fiindcă dacă ți-l fură cineva, nu ai ce pierde. Hai să vedem ce facem cu banii în mod inteligent. Avem cont de economii, depozite bancare, respectiv titluri de stat, și bursă. Fiecare are rolul său. Contul de economii oferă dobândă de 2 ori mai mică decât e inflația, dar poți accesa banii oricând. Titlurile de stat oferă dobândă aproximativ egală cu inflația, dar poți accesa banii doar după 1-5 ani. Bursa oferă randament dublu față de inflație dacă ne referim la un indice bursier precum BET sau S&P 500. Dar aici investiția e relativ sigură doar pe termen lung, adică minim 5 ani. Deci avem aceste 3 instrumente. Iată cum organizăm banii. 1. Pune deoparte 3-6 salarii ca fond de rezervă accesibil oricând. Nu știi niciodată când ai urgent nevoie de bani. De acești bani nu te atingi, nu cumperi telefon cu ei, nu plătești rate cu ei. Banii pot fi alocați astfel, maxim un salariu cash, deoarece plata cu cardul nu merge mereu. 2-4 salarii în contul de economii. Aici primești dobândă 3% pe an, adică jumătate cât e inflația, și accesezi banii instant cu telefonul. 1-3 salarii în depozit bancar pe 1-3 luni, reînnoit automat cu reinvestirea dobânzii. Aici primești dobândă 4% pe an, adică puțin mai mult decât la contul de economii. 10% din profit e impozitat de stat, dar stai liniștit fiindcă banca îl reține automat. Următorii bani îi depozitezi în funcție de nevoile tale. Banii de care vei avea nevoie în următorii 1-5 ani îi depozitezi în titluri de stat. Aici primești dobândă 7% pe an, deci echivalezi inflația. Primești banii înapoi garantat dacă statul nu falimentează, iar profitul e neimpozabil. Pe unii s-ar putea să vă intereseze următoarea informație. Banii din depozitele bancare îți sunt asigurați prin lege dacă falimentează banca până la 100.000 de euro. Dar dobânda este considerabil mai mică decât la trezorerie, plus că e impozitată. Banii de care vei avea nevoie peste minim 5 ani îi depozitezi la bursă, în ETF-uri care replică indici precum BET, Nasdaq 100 și S&P 500. Aici bați inflația și rămâi și cu profit, fiindcă acești indici cresc în medie cu 10-18% pe an. Bursa îți aduce randamente foarte bune pe termen lung, dar trebuie să fii foarte bine informat despre situația economică. Impozitul pentru câștigurile de la bursă e 1,3%, iar pentru dividende e 8%. Brokerul reține automat impozitul dacă are sediu în România. Altfel, tu trebuie să declari și plătești impozitul la ANAF. Dacă câștigi prea mulți bani, trebuie să plătești și CASS. Deci consultă legislația actualizată. Comisioanele brokerului sunt în jur de 1%. Să repetăm, aceasta este strategia ta. 3-6 salarii ca fond de rezervă. Titluri de stat iei cu banii de care vei avea nevoie peste 1-5 ani
acțiuni la bursă iei cu banii de care vei avea nevoie peste 5 ani sau mai târziu. Din tot videoclipul să aplici măcar această practică. Nu lăsa niciun leu neinvestit, fiindcă altfel inflația ți-l va devaloriza. Cardul trebuie să-ți fie gol, desigur cu excepția banilor de care ai nevoie luna curentă. Exemple. La trezorerie strângi bani pentru echipamente electronice, facultate, mașină, vacanțe și banii care nu pot sta la bursă minim 5 ani. La bursă strângi banii pentru locuința ta sau a copiilor, renovări, autoturism, pensie și banii de care sigur nu ai nevoie în următorii minim 5 ani. Gândește în perspectivă viața ta în următorii 20 de ani și planifică cum familia ta va avea fonduri pentru experiențele ce vor urma. Alternativ, pentru diversificarea locului unde depozitezi banii, poți considera și această alocare. 25% la bancă, în cont de economii și depozite, 50% în titluri de stat și 25% la bursă. Considerând inflația și randamentele orientative, cu această diversificare, per total vei fi pe zero. Dacă vrei să bați inflația, trebuie să depozitezi mai mult în titluri de stat și la bursă. Poți folosi un calculator de dobândă compusă pentru a socoti în cât timp strângi banii pentru fiecare obiectiv. Dacă depui 200 de euro pe lună, în 20 de ani strângi 48.000 de euro. La trezorărie, cu 7% dobândă, vei scoate 105.000 de euro. Dar cât valorează 100.000 peste 20 de ani? Scazi inflația din dobândă, adică 5%, și rămâi cu 2% randament anual, deci echivalentul a 60.000 de euro. La bursă, cu 12% dobândă, vei scoate 180.000 de euro. Dacă scădem inflația, rămâi cu 7% randament anual, deci echivalentul a 100.000 de euro. Pentru un randament superior, dobânda compusă îți amintește că vei câștiga mai mult dacă investești cât mai mulți bani în primii ani. Cei 48.000 de euro investiți deodată se transformă în 180.000 de euro la trezorărie, respectiv 400.000 de euro la bursă, după 20 de ani. Rămâne valabilă regula din episodul 1. Când vine salariul, pune mai întâi deoparte banii pe care dorești să-i economisești, apoi cheltui din ce rămâne. Curajoșii și curajoasele care investesc la bursă trebuie să înțeleagă 3 aspecte. 1. 80% dintre investitorii profesioniști nu bat piața pe termen lung. Piața înseamnă indicele S&P 500, care reprezintă top 500 companii din Statele Unite ale Americii, sau indicele BET, care reprezintă top 20 companii din România. E indicat să cumperi acești indexi, nu companii individuale. Acesta e nivelul 3 pe care l-am recomandat tuturor în episodul anterior. Investește constant, lunar, cu strategia Dollar Cost Average, respectiv RON Cost Average. Ca începător, nu e indicat să-ți investești toți banii deodată, fiindcă nu știi prognoza piața. DCA sau RCA îți asigură un randament mediu și sigur pe termen lung. Vezi de ce RCA-ul e obligatoriu pentru toată lumea? Te asigură că investiția ta nu se accidentează brutal în timpul unei crize. Investitori mai deștepți decât mine au spus: Time in the market beats timing the market. Time in the market înseamnă să ai acțiuni cumpărate din timp. Timing the market înseamnă să ghicești perioadele optime de cumpărare și vânzare a acțiunilor, adică să cumperi în groapă când piața s-a prăbușit și să vinzi în vârf înainte de a se prăbuși. Întrucât prima regulă ți-a spus că ai 20% șanse de reușită în a ghici piața, e o idee bună să începi să investești chiar de săptămâna aceasta. Nu-ți pasă dacă bursa se prăbușește, fiindcă nu ai nevoie de banii alocați acolo în următorii minim 5 ani. Piața bursieră se prăbușește drastic la fiecare 6-10 ani, iar odată la 1-2 ani apar corecții. În funcție de gravitatea situației, piața își revine în 1-5 ani. Istoria ne arată că este ideal să profiți de prăbușiri. În loc să te panichezi când portofoliul tău are pierdere nerealizată de 30%, tu vei vedea o oportunitate. Acțiunile sunt la reducere și e momentul să cumperi mai multe. Nu faci la fel și cu cumpărăturile obișnuite când sunt reduceri? Ai avut astfel de oportunități în 2009, 2016, 2019, 2020, 2023 și în 2025. Acest grafic din 1875 estimează momentul următoarelor crize americane. Din punct de vedere statistic, 2026 aduce profituri mari. Dar nu ar fi mai simplu fără inflație? Cine este vinovatul?
capul răutăților și netrebnicul care generează inflația. Ești pregătit să afli? Eu nu cred. Nu-ți va plăcea să auzi. Tu provoci inflația. Noi toți suntem vinovați. Prețurile cresc și scad în funcție de cerere și ofertă. Când cererea e mai mare decât oferta, înseamnă că oamenii cumpără mai mult decât se produce. Prețul crește pentru a încetini cumpărarea excesivă. Banca centrală provoacă direct inflație printând mai mulți bani și o reduce mărind dobânda cu care iei credit de la bancă. O rată mai mare te descurajează să cumperi. E important să înțelegi că nu trebuie să economisești doar la tine acasă. Dacă consumi mai mult curent, prețul crește și te afectează și pe tine, și pe mine, și pe ceilalți. Nu trebuie să faci risipă ca să provoci inflație. E suficient să consumi cu 10% mai mult decât ai nevoie și astfel prețul crește cu 10%, adică o factură în plus în fiecare an. În fiecare an puțin câte puțin mai mult. Conform Institutului Național de Statistică, inflația din ultimii 20 de ani a fost în medie de 5,3%, ceea ce a triplat prețurile. Acest document îl găsești în descrierea videoclipului. Ți l-am prezentat în episodul anterior, iar acum am adăugat datele istorice. Impactul tău asupra economiei naționale este la fel de mare ca impactul tău la secția de votare. Ce contează că las apa să curgă când mă spăl pe dinți? Sau că îmi iau încă o pereche nouă de pantofi la reducere? Am bani! Iată că unul câte unul, banii se adună, iar milioanele de voturi decid pentru țară. Mica ta risipă devine o problemă fiindcă se adună. Am bani nu înseamnă îmi permit. Așadar, de astăzi vei economisi. Cu cât? Cu 25%. Voi simți vreo diferență? Nu, dar portofelul tău va simți. Vrei să economisești de 2 ori mai mulți bani? Atunci reduți cheltuielile cu 50%. Va fi o mare provocare pentru tine, dar dacă reușești, îți vei mulțumi enorm. Iată ce putere extraordinară ne oferă cei 25%. Să zicem că trebuie să strâng 500 de lei. Dacă economisesc 100 de lei pe lună, atunci strâng banii în 5 luni. Dacă economisesc 125 de lei pe lună, atunci strâng banii în 4 luni. Nu am economisit doar bani, am economisit timp. Am câștigat o lună întreagă. Acum gândește-te că în loc de 5 luni îmi trebuie 5 ani ca să strâng banii necesari. Economisind 25% extra, salvez un an din viața mea. Acum gândește-te că am nevoie de 20 de ani ca să cumpăr o casă. Fără să joc la loto, economisind, obțin casa cu 4 ani mai devreme. Vrei să economisești și mai mult timp? Te va ajuta calculatorul de economii din episodul 1. Copiază-l în contul tău Google Drive și completează-ți veniturile și cheltuielile. Îți amintesc doar cheltuielile despre mâncare. Românii aruncă 22% din alimente la gunoi. Te întopi ca un purcel, îți rămâne 22% mâncare extra și o arunci. Dacă cumperi lunar alimente în valoare de 1400 de lei, 22% înseamnă 300 de lei aruncați la gunoi, adică 4000 de lei pe an, respectiv 18.000 de lei în 5 ani. Ai conștientizat că ai aruncat la gunoi 18.000 de lei în ultimii 5 ani doar pe mâncare? Iar alimentele reprezintă doar 33% din cheltuielile totale ale multor gospodării. Te las pe tine să triplezi suma ca să vezi cât risipești în total. Vei salva acești bani de azi înainte. Nu este suficient să cumperi cu 25% mai puțină mâncare. Dacă îți umpli stomacul până nu mai poți, vei avea probleme de sănătate. Studiile arată că reducerea calorică de 30% e asociată cu îmbunătățirea sănătății metabolice, reducerea riscului de boli cronice și, cel mai important, creșterea longevității. Cu cât mănânci mai mult, cu atât mori mai rapid. Așadar, reduci toate cheltuielile cu 30% de astăzi. Atenție! Economisirea nu înseamnă să iei lucruri ieftine de proastă calitate. Alege calitatea pe termen lung și eficiența energetică, nu luxul. Iată părerea mea despre achiziția în rate cu dobândă.
Presupunem că vrei un smartphone nou de 6.000 de lei. Intri în rate pe 2 ani și plătești 300 de lei pe lună. După 2 ani ai plătit 8.000 de lei, iar telefonul costă acum doar 4.000 de lei în magazin. Întrebarea mea nu este de ce cumperi lucruri care se devalorizează în timp, ci de ce nu ai început să strângi banii cu 2 ani înainte? Nu știai că va urma să-ți iei smartphone nou? La fel și în cazul mașinii și casei. Nu știi cu 5, 10, 20 de ani înainte că vei avea nevoie de ele? De ce preferi să plătești din obligație rata lunară băncii în loc de a aloca voluntar din timp aceeași sumă de bani la trezorerie și la bursă? Găleata de bani pe care ai fi plătit-o ca dobândă pentru credit îți rămâne ție. Totuși, povestea e diferită în cazul firmelor și producătorilor. Dacă ceea ce cumperi îți aduce valoare sau venit mai mare decât dobânda cu care ești dator, atunci ia credit, fără a sta pe gânduri. De asemenea, există programe precum Noua Casă, Family Start și Student Invest care îți oferă dobândă mai mică sau chiar zero. Informează-te! Ai de făcut un lucru mult mai important înainte de a-ți pune banii la crescut. Investește în tine și în cei de lângă tine. Aceasta e cea mai bună investiție pe care o poți face. Îmbogățește-ți mintea, apoi portofelul. Fii un om de valoare. Specializează-te în ceea ce faci și devii un expert în domeniul tău, la serviciu, la hobby și în familie. Fii eficient. Banii îi poți recupera, dar timpul nu. Așa că investește întâi în prezent, apoi în viitor. Setează-ți obiective și ține-te de ele. Stabilește-ți prioritățile. Trăiește o viață sănătoasă, fizic și psihic. Urmează principiul Hope for the best, prepare for the worst. Crede că vei reuși în viață, dar să ai un plan de rezervă dacă nu ți iese. Este esențial să avem grijă de comunitatea în care trăim. Ceea ce lași celorlalți în jurul tău te afectează și pe tine. Lași bine, primești bine, lași rău, primești rău. Poți fi voluntar, poți ajuta financiar organizații binefăcătoare și poți trimite acest videoclip oamenilor pe care crezi că îi va ajuta. Nu trebuie să fie săraci ca să-i ajute acest videoclip. Trebuie doar să nu fie multimiliardari. Sigur știi pe cineva. Dacă te-a ajutat cu ceva acest videoclip, te rog să-i dai like. Mulțumesc! Mă ajută foarte mult! Dacă dorești să-mi susții canalul, îmi poți cumpăra o ciocolată pe buymeacoffee.com/Andrei Vaida. Dacă mie îmi ajunge o ciocolată pe an, asociații ca acestea au nevoie lunar de fonduri. E bine să donăm lunar măcar 1% din cât avem. În continuare, te invit să scrii un comentariu despre cum ți s-a părut acest episod. Îți amintesc că acestea nu sunt sfaturi financiare, ci doar o inițiere educațională și te invit să urmărești următorul film pe care YouTube l-a ales special pentru tine. În stânga ai episodul 1 ca să te mai uiți odată la el. Spor la economisit și îmbogățit planeta!